Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la știrile TV Giurgiu, sunt Nicoleta Pană. Sărbătoare mare în a treia zi de Crăciun, creștinii ortodoxi îl prăznuiesc pe Sfântul Apostol, întâiul mucenic și arhidiacon Ștefan, unul din cei șapte diaconi. Este ziua în care peste 400.000 de români sărbează onomastica. Sfântul Ștefan a fost un diacon elen, primul martir creștin, condamnat la moarte de autoritățile iudaice din Ierusalim. Sfântul Ștefan era unul din cei 70 de ucenici, fiind cel dintâi care a văzut cerurile deschise și pe Fiul omului stând de-a dreapta lui Dumnezeu. Diaconul este primul sfânt comun al celor două biserici, catolică și ortodoxă, după Marea Schismă. Credincioșii se reunesc în a treia zi de Crăciun la biserică pentru a-l prăznui pe Sfântul Arhidiacon Ștefan. Și Catedrala Adormirii Maicii Domnului din Giurgiu a oficiat o slujbă în cinstea Sfântului. Întâiul între mucenici, între diaconi te-ai arătat, fericite Ștefane, podoaba pătimitorilor, lauda credincioșilor. Zecile de giurgiuveni care au venit la biserică s-au rugat pentru sănătatea lor și a familiilor lor. De ce ați venit astăzi la biserică? Cum să nu venim când e o așa sărbătoare mare? A trebuit să venim, să fim mai buni, mai credincioși, mai... Pentru ce vă rugați? Pentru sănătate și pentru copiii mei. Astăzi este o zi mare, a treia zi de Sfântul Crăciun și este Sfântul Arhimandrit Ștefan. Și mergem să-l sărbătorim, că este primul chemat al lui Domnul Iisus Hristos. Pentru ce vă rugați? Pentru sănătate, pentru copii, pentru liniște și pacea țării noastre, pentru conducătorii acestui oraș să aibă grijă de noi și ce ne-au promis să-și ducă la bun sfârșit și sănătatea dânșilor. Pentru că e sărbătoarea Sfântului Ștefan, ucenicul Ștefan. Și am venit să dăm și noi ceva, un pachet, să ne rugăm pentru copii, pentru bunici, pentru noi. Pentru Sfânta Zi, am o nepoțică, Ștefania, să trăiască, să ne bucurăm de ea, să ne aducă bucurii și pentru vremuri mai bune. Peste 410.000 de români își sărbătoresc onomastica pe 27 decembrie. Numele Ștefan este de origine greacă și înseamnă cununa lui Dumnezeu. Creștinii care se confruntă cu probleme de sănătate, este bine să aducă în casa lor o icoană cu Sfântul Ștefan sfințită în această zi. Se fac pomeniri pentru sufletele celor care au murit în împrejurări dramatice, iar pachetele cu mâncare se împart și persoanelor tinere, care poartă numele primului mucenic. În unele zone din Muntenia se prepară pâinicile lui Ștefan, dintr-un aluat asemănător cu cel de cozonac. Aceste dulciuri care amintesc de pietrele care l-au ucis pe Sfânt se sfințesc la biserică în ziua praznicului și se împart copiilor săraci. În ziua de Sfântul Ștefan este bine să evităm deplasările în zone montane și în locuri izolate care ne pun viața în primejdie. Ne îndepărtăm din ce în ce mai mult de perioada în care urările de Crăciun erau transmise celor dragi față în față sau măcar printr-un telefon fix. Acum se poartă urările pe Facebook sau un SMS trimis de pe telefonul mobil tuturor contactelor din listă. E simplu, nu costă nimic și ocupă foarte puțin timp. De când cu rețelele de socializare și telefoanele mobile, urările de Crăciun nu mai reprezintă o corvoadă pentru nimeni. Se scrie un text de felicitare și se expediază tuturor contactelor din telefon sau prietenilor de pe internet. Așa s-a întâmplat și la acest Crăciun, când Facebook-ul a fost invadat de urări virtuale la care s-au atașat și fotografii mai mult sau mai puțin hazli. De asemenea, se poartă felicitările trăznite, menite să înveselească destinatarul, ca de exemplu: ho, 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 ați văzut un ren maro sau vreun spiriduș în bleu? Moș Crăciun e deghizat și a plecat la colindat. O să ajungă și la tine, așteaptă-l cum se cuvine. Sau, în ziua de Crăciun, când te îndopi cu porc, sarmale și n-ai timp nici să suspini, eu am să-ți aduc aminte că nu e bine să consumi excesiv sare, zahăr și grăsimi. Se poartă și urările în versuri. Am trimis moșul la tine să aducă de la mine sănătate, spor la toate, mulțumiri și împliniri, ceva bani și la mulți ani, Crăciun fericit! Anul acesta, românii au trimis mai puține mesaje de Crăciun decât în alți ani, dar au fost la extreme, ori amuzante, ori filozofice. Sărbători de Crăciun liniștite pentru pompierii giurgiuveni. În județul Giurgiu, în aceste zile, nu s-au înregistrat incendii sau accidente grave. Solicitate au fost doar echipajele SMURD, care au intervenit pentru afecțiuni digestive sau traumatisme.
Sărbătorile de Crăciun din acest an au fost ferite de evenimente grave în municipiul și județul Giurgiu. Pompierii ISU nu au fost nevoiți să intervină la stingerea unor incendii sau la descarcerare, în cazul unor accidente rutiere. Ca în fiecare zi de Crăciun însă, paramedicii SMURD au fost solicitați pentru diverse probleme digestive, dureri de stomac și stări de greață din cauza consumului exagerat de mâncare și de alcool. Ajunul Crăciunului și ziua Sfântă de Crăciun au însemnat două zile liniștite pentru pompierii giurgiuveni, neavând nici un apel pentru a interveni în situații de urgență precum incendii sau accidente rutiere. Colegii de la SMURD însă au avut două zile de foc, având 28 de intervenții pe raza întregului județ, cele mai multe apeluri fiind pentru traumatisme sau afecțiuni medicale provocate de dureri abdominale, grețuri, vărsături, precum și afecțiuni cardiace și neurologice. De revelion, intervențiile de acest fel ale paramedicilor SMURD vor fi mai puține, dacă cetățenii țin cont de sfaturile medicilor în ceea ce privește alimentația. Se recomandă un consum echilibrat de mâncare și băuturi alcoolice și în perioada sărbătorilor de iarnă. În topul cumpărăturilor, acum la sfârșit de an, sunt talismanele aducătoare de noroc. Sorcovele, vâscul și stelele tixesc tarabele negustorilor. Chiar dacă mai sunt doar câteva zile până la anul nou, giurgiuvenii nu se prea înghesuie să le cumpere, ci doar să le admire. A treia zi de Crăciun, giurgiuvenii au ieșit din case, piața este mai animată, iar comercianții și-au scos și ei tarabele în așteptare de mușterii. Locul brazilor și a ornamentelor cu Moș Crăciun a fost luat de alte accesorii pentru cei care țin la tradiții sau cei care vor un ban pentru o urare. La prețuri accesibile și cu mulți sclipici, recuzita urătorilor așteaptă înșirată de-a lungul pieței. Oferta pare accesibilă oricui. Steaua răsare de pe tarabe la numai 5 lei. O legătură de vâsc costă de la 1 leu la 3 lei, depinde de cât noroc ai nevoie. O sorcovă aducătoare de bănuți, doar 3 lei. Cine vrea să păstreze mirosul de cetină în casă, cu 1 leu are o crenguță de brad. Comercianții, nostalgici după anii trecuți, când nu mai pridideau cu vânzarea și confecționarea simbolurilor de sărbători, acum spun cu amărală în glas că nimic nu mai e ce a fost. Cum a mers vânzarea de Crăciun? N-a mers așa de bine. N-au oamenii bani. Au început să se pregătească de revelion cu sorcove? Nici nu prea au ieșit din casă astăzi. Zilele astea au stat la brlog. Nici steaua n-a mers, nici sorcova. Deloc. Alaltă seară cred că mi-a venit 5 copii cu steaua. Și un alt an, dar nu mai scăpam, nu le mai răspundeam. Anul ăsta nimic. Piesa de rezistență rămâne totuși sorcova. Părinții le cumpără deja copiilor nuielușa împodobită cu flori. Micuții au planuri și știu de pe acum ce vor face cu bănuții strânși cu sorcova pe 1 ianuarie. Ți-ai cumpărat sorcova? Da. Pentru ce ți-ai luat sorcova? Ce vrei să faci cu ea? Aș vrea să-i culing pe mama și să-mi dea bani. Pentru că așa se face cu sorcova. Cât ți-ai propus să strângi? Mi-am propus că să-mi iau un telefon. O sută de giurgiuveni extrem de săraci trăiesc zilnic de pe urma cantinei de ajutor social. În a treia zi de Crăciun, primăria Giurgiu a decis să crească numărul celor care beneficiază de masă gratuită. Deocamdată nu se știe cine sunt aceste persoane, pentru că se va face o selecție în urma unor anchete sociale. În Giurgiu sunt multe persoane care nu au ce pune pe masă în fiecare zi, însă numai 100 dintre ele primesc mâncare gratuită de la cantina de ajutor social. Numărul acestora va crește din ianuarie, în urma unei decizii a conducerii primăriei Giurgiu, după ce a convocat de dimineață ședința operativă. Astfel, începând cu 1 ianuarie 2013, numărul celor care vor beneficia de serviciul oferit de cantina de ajutor social va crește de la 100 la 250 de persoane, dar nu oricum. Giurgiuvenii care au nevoie de sprijin trebuie să depună o cerere la sediul Direcției de Asistență Socială, iar în urma unei anchete sociale se va stabili cine va primi o masă gratuită pe zi. Română, doamne, sărbători fericită, fiți amătători, să fiți
și mai sănătoși. Potrivit legii, cei care pot beneficia de serviciile cantinelor de ajutor social sunt copiii în vârstă de până la 18 ani ce provin din familii, al căror venit mediu de persoană este sub nivelul venitului net lunar, tinerii care urmează cursuri la zi în instituțiile de învățământ, persoanele care beneficiază de ajutor social, pensionarii, persoanele lipsite de venituri, invalizii și bolnavii cronici. 10 deținuți de la penitenciarul de maximă siguranță Giurgiu s-au aflat în casele de tip familial Casa Mea și Casa Verde. Cei 20 de copii de aici au primit daruri de la cei care nu se bucură de libertate, dar și de la un fost condamnat care a venit încărcat cu jucării și haine. 10 deținuți de la penitenciarul de maximă siguranță Giurgiu au respirat astăzi pentru câteva ore aerul libertății. Chiar dacă Crăciunul a trecut, condamnații au adus bucurie în sufletele a 20 de copii instituționalizați. Le-au dăruit micuților loviți de soartă dulciuri, sucuri, cozonaci, dar și scăunele de lemn confecționate chiar de ei. Este al treilea an când copiii caselor de tip familial, Casa Mea și Casa Verde, s-au întâlnit cu condamnații la pedepse ușoare din închisoarea de la Giurgiu. Sub îndrumarea preotului capelan Teodor Bălașa, deținuții au pregătit celor 20 de prichindei un program de cântece religioase. Colindiță nu-i mai multă, să trăiască cine ascultă, sus la ceruri o înălțăm și la gaze o închinăm. Ochinăm cu bucurie și cu mare veselie, că am ajuns seara de ajun a bătrânului Crăciun. La rândul lor, nici micuțele gazde nu s-au lăsat mai prejos și au arătat zgomotos bucuria și surpriza. În același timp, au transmis toată emoția către sufletele celor privați de bucuriile vieții de zi cu zi. Le-au cântat și le-au recitat poezii învățate special pentru această zi. Spune-ți pentru ce ați venit? Ce bucurie așa mare de ați venit atâta cald. Eu mă mir că ați căutat aici un mare împărat. Ce împărat poate să fie în a mea împărăție? Căci împărat sunt doar eu și tot pământul e al meu, preotule învățate. Uită-te în Sfânta Carte unde se va naște anume cel ce va domni în lume. Surpriza evenimentului a fost vizita unui fost deținut al penitenciarului care, deși este liber și integrat în societate, nu i-a uitat pe micuții instituționalizați din cele două case. Acesta a venit încărcat cu hăinuțe și jucării pentru toți cei 20 de copii. Întâlnirile deținuților sunt parte din protocolul dintre penitenciarul de maximă siguranță Giurgiu și Direcția pentru Protecția Copilului, încheiat în urmă cu 3 ani. E bine să fim optimiști când ne gândim la anul ce vine, numai că sunt câteva vești care strică toate planurile. 2013 vine cu noi scumpiri, adică majorări la prețul energiei electrice, la gaze, dar și la polițele RCA. Nici o veste, în schimb, despre creșterea salariilor sau a nivelului de trai. Toți românii își doresc un an mai bun decât cel care a trecut și, pe lângă sănătate, banii reprezintă un factor extrem de important în viața de zi cu zi. Analiștii, dar și veștile de la guvern, le taie românilor orice speranță de mai bine, în sensul că noul an ce bate la ușă vine cu scumpiri. Vom plăti mai mult pentru energia electrică și pentru gazele naturale. Accizele cresc și ele, la fel și taxele și impozitele locale, care vor fi actualizate în funcție cu inflația. Și veștile rele nu se opresc aici. Având în vedere aceste scumpiri, mai mult ca sigur, prețurile alimentelor vor fi și ele mari. De asemenea, pe lista majorărilor vom regăsi țigările, cafeaua și alcoolul, dar și creșterea taxei pe viciu. Bani mai mulți din buzunar vor scoate și proprietarii de mașini, atât pentru carburanți, polițele RCA, cât și pentru taxa auto, despre care se spune că ar urma să fie reintrodusă. Pe de altă parte, guvernul vrea să reintroducă pensiile speciale. Ministrul Muncii, Mariana Câmpeanu, a anunțat că executivul intenționează să reînvie sistemul pensiilor speciale pentru anumite categorii profesionale, precum militarii sau polițiștii, introducând pensiile ocupaționale. În plus, în premieră, și agricultorii ar putea beneficia de un sistem special de pensie. Lucrările de reabilitare ale sistemelor de apă și canalizare în județul Giurgiu se apropie de final. Din cele 7 contracte de lucrări, 6 se află în derulare, urmând ca în anul 2013 să fie semnat și ultimul contract.
Proiectul privind extinderea și reabilitarea sistemelor de alimentare cu apă și canalizare în județul Giurgiu are o valoare de peste 71 de milioane de euro și este finanțat din fondul de coeziune. Lucrările sunt grupate pe reabilitarea și extinderea rețelelor de apă și canalizare, reabilitarea sistemelor de distribuție a apei, a forajelor de captare a apei, realizarea unor noi trasee de aducțiune pentru apa potabilă și a unor stații de epurare și de pompare pentru apa menajeră. Acest proiect vizează rețelele din localitățile Giurgiu, Bolintin Vale, Mihăile și Slobozia. 6 contracte de lucrări se află în derulare, cel de-al 7-lea urmând să fie semnat anul viitor. Aproape toate lucrările se află în perioada de probe și notificări. Dacă anumite zone nu vor corespunde din punct de vedere tehnic al exploatării, vom fi nevoiți să fie refăcute în conformitate cu standardele tehnice impuse de realizarea acestor contracte conforme. Cât despre plăți, acestea au fost executate în proporție de peste 70%. Contractele derulate, cele 6 despre care am vorbit până aici, au în principiu valoarea de 160 de milioane de lei, din care plăți executate aproximativ 119 milioane de lei, restul plăților urmând pe parcursul recepției lucrărilor să fie plătite constructorilor. În acest proiect au fost incluse străzile care existau în baza de date din anii 2004-2005. De aceea, 5 km de rețele de apă și canalizare din municipiul Giurgiu au rămas pe din afară. Acestea vor fi incluse în programul de finanțare 2014-2020. Să vedem acum ce vești ne aduc meteorologii pentru ziua de vineri. Vineri la Giurgiu nu se întrevăd schimbări semnificative în ceea ce privește vremea. Pe parcursul zilei, cerul va fi mai mult noros, iar șansele de precipitații sunt reduse. Vântul va sufla slab, iar temperatura maximă se va situa în jurul valorii de 6 grade Celsius. În ceea ce privește tendințele apelor Dunării, acestea sunt în scădere cu 2-8 cm, cota probabilă fiind la Giurgiu de 167 de cm. Temperatura apei Dunării măsoară în aceste zile 2,5 grade Celsius. Iar acum la final, pastila zilei. Am trecut prin încercări grele, apocalipsa, Caltaboșu, Ignatul, Sarmaua. Am rezistat, gerul, zăpezile, alegerile și alte calamități sunt uitate și învăluite în aburi de țuică fiartă. Ne pregătim pentru revelion, pentru remaniere sau pentru o altă tentativă neizbutită de suspendare. Și să nu uităm că acum ne bate la ușă apocalipsa pe stil vechi. Doamnelor și domnilor, știrile se încheie aici, rămâneți cu noi de la 19:30. Gelu Brebenel vă așteaptă la emisiunea Giurgiu înainte de toate. La revedere și numai bine!